Rugăciune pentru această săptămână. Părinte Ceresc, vin înaintea Ta la începutul acestei săptămâni cu mulțumire și recunoștință pentru darul vieții și pentru oportunitatea de a începe din nou. Caut călăuzirea Ta, putere și înțelepciune în toate zilele care urmează. Doamne, însoțește-mă în această săptămână. Ajută-mă să caut voia Ta în fiecare decizie pe care o voi lua, ca la final să ajung mai aproape de Tine și să fiu plăcut în ochii Tăi. Toarnă peste mine perseverența de a merge înainte, chiar dacă sunt probleme și situații neprevăzute care încearcă să mă dărâme, să mă copleșească și să mă oprească. Ajută-mă să am roade bune în toate lucrurile pe care le fac, la muncă, acasă, dar și în